Evident că este deranjant, pentru mine este neplăcut să abordez astfel de subiecte, nu îmi place zona aceasta macabrului de niciun fel. Vom lua măsuri ca pe viitor, cel puțin sub mandatul meu, să nu se mai întâmple așa ceva. Chiar demolator de cavouri nu mă văd să fiu. Edilul Timișoarei nu le mai permite clanurilor țigănești să construiască în oraș palate cu turnulețe aurite. Pe aceeași direcție, primarul se gândește să interzică și în cimitire construirea cavourilor mai înalte de 1,80 m. Înălțimea este normală, trebuia să fie de 1,80 m și s-au construit cum se vede. Romii s-au gândit că ar trebui să aibă parte de lux și după moarte, obișnuit să trăiască în palate cu câteva etaje și în timpul vieții. Majoritatea au plătit sume măricele pentru a se asigura că atrag atenția și după trecerea în neființă. Un cavou din granit ajunge să valoreze chiar și 30.000 de euro. Primăria a primit de fiecare dată hârtie că s-a depășit înălțimea. Și dacă n-au dat curs în științării care li s-a făcut, pe vremea aia a fost administrator care aparținea tot de primărie. Nu așteptăm explicații. Noi am trimis, deci asta e regulă. Deci noi îi anunțăm și ei hotărăsc. Într-un cimitir din Timișoara, romii au brăzdat o bună parte a locului cu cavouri ostentative. Locurile de veci construite din marmură cu fir de argint, încrustate cu peisaje biblice și cu uși din lemn masiv, sunt mai ceva ca niște vile de lux. Peste 20 de cavouri răsar mărețe astăzi printre miile de cruci. Oamenii care vin la cimitir se minunează de fiecare dată. Foarte urât. Locuiesc aici de 50 de ani și am copilărit aici, dar n-am văzut așa ceva. E foarte urât. Nu știu de ce nu le demolează. Așa știu că mai mult de 1,80 m n-au voie să fie monumentele. Alții n-au ce buc, așa ce fac. Asta e adevărul. Nu știu și nu mă pricep. Fiecare își face după puterea de bani pe care o are, după... Eu știu. Un om simplu de rând nu poate să-și facă așa ceva. Și ca să fie ciclul complet, cât timp romii sunt plecați în străinătate, angajații lor se îngrijesc de palatele construite până și în cimitire.